Salutare, ce-am vedeți, eu sunt Luier astăzi. Revenim la un nou episod de Minecraft Survival Games. De data aceasta jucam 23 de player, frumos, screen de Crăciun, joc. Pe încolo a tuti. Da, și eu la fel. Da. Da, și eu la fel, ți-am mai zis de 18 ori. Pizdă. O băgat sabia înapoi că știu că nu era sabia aici. Poate o băgat-o, dar mă nu. Așa, mă băieți, mă băieți, mă. Trebuia să mă să-l fut în aspla, dar se mai întâmplă, mă. Ok, am mergem la parcare, că acolo e tier 3. Din câte știam eu. Dar tier 3 cu tier 3, biaci, da. Biaci, eu mergem la casă Hawaii. Biaci. Mergem la casă Hawaii, frumos, elegant, decât luăm aici din casa Hawaii tot ce ne trebuie nouă, de băieți GG, așa, frumos. Așa, băgața, așa. Partenul meu de băutură. Așa. Jap. Trebuie să ai viteză pe IG. Dacă mi-e să meciul ăsta foarte fericit, trebuie să DSG. Nimic mai mult. Nu am nevoie. Uite că n-ai 3 episoade de DSG, n-ai nevoie de 2 gameplay-uri. Și mergem la șmecheria să-i curățăm pe băieți. Ia. Și acolo 2. Sunteți streameri, nu vă curăț. Pe streamer nu-i curăț, că așa sunt și full în pula mea. Și am o pastieră mentolată în gură, deci... Poate dau de unul aici, să vezi ce arătă. Hai, fă vină, mă, mulțumesc că îmi dai stick. După stick-uri. Am ieșit odată din același moment, adică am ieșit odată din prima, nu din a doua. Nu din a doua, din prima. Păi, poate n-am lag la PvP. Ce-am curăț ăsta? Poate n-am lag la PvP. Nu cred. Am nevoie de ce am vorbit aici. O pizdă. Penții tăi mai mult decât perfecți. Ha, mă, un arc morta, mătă. Hai, mă, biaci. Biaci. Hai, ce puteai să mă împingi cu rodul până mureai, biaci. Mă duci la spawn, unde sunt player, pizda lui măta. Mamă, dacă te prind. Patalite e perfect, frate, îmi fac full iron aproape de tine. Pun și buții și gata. Și eu îți dau target să mă arăt tata. Să mă arăt tata, dar eu nu-i dau target la băiat. Perfect. Running away. Running, lasă-mă în pace. Păi spamul mătii de infect, fă. Mulțumesc. Ha, mă, ești bun, ai zis că ești bun, dădeai cu săgeți. Mamă, ce șmecher erai tu, mă. Babă, ești bun, mă, și cuvinte în stilul. Nu știu cum te-au băgat ăștia Naughty Boys. Mamă, când era, acum se pare că nu mai există. Da, trebuie să te bage, mă, ești, mamă, și fenta aia să bate. Aha, ce știu, ești foarte bun. Așa, perfect, ești perfect, mă, bieci. Da. Bă, ăsta dă în mine, pe lateral. Bă, tăi, cum te numești? Mustard Dragon. Mist Dragon. Nu-le Mist Dragon, sunteți prea bun. Trevor. Și alergat, știți, alergați. N-am ce să repășez. Acum trebuia să cad eu în râul ăsta să mă dau. Vezi ce râdeam. Hai, te prinde și pe tine un ghost? Bă, să moară măta. Futu-ți Dumnezei, mă. Vină, mă. Tu mă știi în față mie? Dă-te în pizda, mă. E bolă.
Regula amnistiei. Băgăm aici un flint. Pune-te. Pe tine te aruncăm. Perfect. Hai să aruncăm aici. În focul lui Dumnezeu. Și frumos, rânjet elegant cât de cât. Rău bacon îmi place. Baconul ăsta îmi place mie. Mergem să ne facem buți și săgeți. Haide. De buți și săgeți. Hai că mai rămâne și de flint. Ten steel. Încă un flint în stil foarte de ajutor o să ne fie. 4 player, intrăm în deathmatch. Dacă sunt 3 player și intrăm în deathmatch, asta înseamnă episod postat. O să încerc să câștig. Asta înseamnă că o să am 4 episoade de postat și asta însemna foarte mult pentru mine să dăm și noi F3 așa. Deci joacă eu că n-am văzut pe băiatul ăla. Ne craftăm noi. Am înțeles. Hai să mergem. Să ne jucăm cu băiatul ăla care eu l-am văzut, dar... Ești aici? Stai aici. La spawn nu prea jos să mă duc. Da, o fac. Asta e. Am riscat. Bă, jocul ăsta dacă nu te riști și pe raf înseamnă că să câștig. Bă, dacă ai câștigat și nu ai acțiune și stai cu shift-ul în mijlocul mapei, lași în deathmatch pe aia să bată și dai tu clean up. Poți să câștigi, da. Ale episoadele cu 5 player, 6 player, este de troll. Și da, o să le postez. Pentru că MCSG-ul dacă n-ar avea hackeri, atunci nu postam. Postam numai videoclipurile bune. Și gata, înțelegi? Foarte bune, 24 din 24. Pentru că mulți joacă timp de 500. Bagă și hack și na. Na, prea cam ce să faci. Bă, da, bă, le-ai și cu sprintul tu. Stea-ți bună, stea-ți bună, deci au venit. Beaci. Sunt foarte bună scoarcule. Asta a fost să fie o luptă bună. Dar normal că n-am s-a fâstăit, cum zice acum. Ok, avem încă un meci câștigat, un meci postat. Tare, azi am fost în formă și puteți spune, acum sunt de fapt în formă. Azi, sincer, nu prea am fost în formă. Poate mai am puțin timp. Nu, hai. Scoatem și ceancurile, 4 ceancuri de ajuns. Sau cred că o să mă pun pe 2, da. Și mai aveam un gable, flinte, săgeți, grămada. O să mai scoatem asta. Punem pe ăsta. Și mergem, poate mai avem timp să craftăm niște spaghetti. Nu mai avem timp, dar să mai întâmplăm. Sau mai avem? Nu, lasă-le. Da, te înțeleg. Faceți timp degeaba. GG, n-am avut ce să fac. Cam asta a fost cu acest episod, sper că a plăcut, nu uitați de like, și subscribe, am fost Buciu.